Ok, deci bine, salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Azi vom face ceva ce n-am mai făcut pe canalul meu de YouTube, o reacție la Super Nanny, sezon 5, episod 5. What the... Ok, deci... hai să începem. Alex are 8 ani, adică este deja băiat mare. Mare este și puterea în casă. O casă în care face ce vrea și fiecare trebuie să facă ce vrea el. Mami, hai să te joc cu mine. Ce să fac? Hai să te joc cu mine. Hai să te joci cu mine. Cine vine să se joace cu mine? Da. Alex, tu vezi că am treabă. Hai, mami. Să după aia plec și rămân. Hai, mami. Tu o să pleci de aici? Deci, ăsta zici că e ceva monstru la care vine să și le ține sub pat și strigă, hai în gura mea! Și bunica, și până și bunica s-a speriat de el. Ieși afară, imediat. Hai, ieși afară. Ieși afară. Scurt și cuprinzător și nimeni nu are ce să-i facă. În schimb, ia să vedeți ce poate să le facă Alex altora când are chef de un pic de săpuneală. Bă, mai bine l-o spăla pe față, că chiar era jegos, după cum bine vedeți aici. Da, na. Tata, ești pleacă pe tricou. Acum că și-a spălat prietenul, la săpuneală urmează bunica. De data asta nu cu apă, ci cu blânda vorbă de copil. Joacă GTA San Andreas și ascultă puia. Gata cu muzica. Hai, băi, mă. Hai, zboară. Ce meu vrei, mă? Zboară, mă! Gata, am terminat-o cu tine. Bă, cât ia mama de acum. Dacă ați fost atenți la piesă, Copilul ăsta, bă, chiar e copil, problema, nu glumă. Adică, serios. pe care o ascultă Alex, v-ați dat seama că băiatul are deja ceva tovarăși, iar când vorbește de trebușoara aceasta, nu e indicat să-l deranjezi. Ce ești cu papuci ăștia? De ce ai aruncat așa? Alexandru, eu vorbesc cu tine. Ce faci, Cristi? Lasă-l pe Cristi, eu cu tine E vorbesc. de dau, nu mă lasă, mă încarce, stau și pe aici. Păi Mă tu- plictisesc. Măi, eu cu tine vorbesc, mie îmi răspunzi? Ce? Da? Acestea sunt motivele pentru care părinții lui Alex s-au Deci că am sunat la Mr. Proper, acum fluierăm și vine Mr. Proper. Acum invers, fluierăm și vine Super Nanny la copiii eroi. Ești prost? hotărât să apeleze la Super Nanny. Raluca Iuga va încerca timp de 10 zile să-l cumințească pe băiat. Prima regulă. Alex îi respectă pe toți cei din familia lui. Adică, le vorbește frumos. Este aici. Sunt reguli pentru tine, Alex. În mintea lui Alex. Bă, că mi-aș regulile tale să-mi bag. Nu îi lovește, le respectă hotărârile și nu își bate joc de munca lor. Da. Nerespectarea hotărârilor și bătaia de joc se pedepsesc cu anularea îndeplinirii a 2 dorințe din ziua respectivă, oricare ar fi ele. Mami, vrei să te joci cu mine? Hai că vine, mami, după ce termin treaba, vine. Dar nu acum. Nu pot acum, de ce nu înțelegi? Deci, Alina, asta a înțeles și a văzut că ai treabă. Trebuie să-i spui că asta este o hotărâre pe care ai luat-o tu acum, să faci curățenie O pupă pe burtă, ești prost, foai. Mamă, cât e grăsime, foai. în dulap și că dacă el nu te lasă în pace, înseamnă că nu-ți respectă hotărârea. Ce înseamnă asta? Înseamnă că ATV-ul hotărâri nerespectate o să înainteze și mai înseamnă că următoarele 2 dorințe pe care o să le aibă nu vor fi îndeplinite. Mamă, și reclamă, hai că ținem bine de acolo. Revin și noi după reclamă și ne dă aici că scârție podeaua și vine Mr. Proper. Mr. Proper V2. Hai. Se uite gardul, fantomele. Ce să mai întâmplă? Muzgălim tablou. Ce mai facem? No, acum bani în palme și videea, nu mai su ăsta. Nu mai fluieri. Hai, o veni și la mine. Familia Ciontu locuiește în Băilești, orășel din județul Dolj, de unde a plecat Veta să-l găsească pe Neamărin. Doru are 39 de ani.
și de ceva vreme a început împreună cu soția lui o mică afacere de familie, care le asigură un trai lipsit de griji. Alina se ocupă și ea de afacerea familiei. În rest, încearcă să-l supravegheze cât poate de mult pe fiul ei, dar, după cum ați văzut, deseori rezultatele nu sunt cele mai bune. Wrestling. Bunica lui Alex locuiește în aceeași casă cu părinții acestuia. Da, și bunica Cea mai sa. mare dorință a ei este să se înțeleagă mai bine cu Bună, nepotul ce ei. citește. Alexandru. Și acum urmează Alex, centrul atenției noastre. Un copil care, deși are doar 8 ani, nu ascultă de nimeni din familie și, mai mult decât atât, îi joacă pe toți după cum vrea el. Nu vrea să ne asculte niciodată. Deci tot ceea ce vrea, noi trebuie să facem la fel ca el. Ia arată tastatură că pierd jocul din cauza ăștia. Nu auzi că nu... Bă, deci așa vorbește Alex chiar jocul. Adică lag. Adică pierdui jocul din cauza la ăștia. Adică... Na, ce să zic. Și mai departe zicea că... Nu știu, că trebuie să facă ei acolo, că trebuie neapărat să facă bani. Păi dacă nu vrei, nu faci. Ce naiba vrei să fac și eu? Mă crești și pe mine, supăr neni. Dacă din asta, Nu-ți mai ai nicio tastatură. te frumos, dar eu ia asta. Reușește, că nu dau. Nu-ți mai ai nimic, că dai în ea să o spargi. Fii cu minte. Lasă că nu mai dă niciun ban. Gata, Foaile de aici. ai terminat cu jucăriile. Poate vezi că vine acum bunica să concute, zici, mă mai juri? Tot timpul el să-i aducem la calculator, să mănânce acolo, că altfel nu mănâncă. Îmi face urât, hai te rog eu frumos, hai să mâncăm în bucătărie. Nu, la calculator, dai. Dacă nu, nu fac și gata. Dar haide că pusărăm acolo și... Dacă nu, nu mănânc. Ți-am spus. Te rog frumos. Nu. Raluca Iuga are 32 de ani. A terminat în 2000 Facultatea de Psihologie și Științe ale Educației la Universitatea din București. Experiența și rezultatele excelente de până acum o recomandă de la sine. Ea consideră că un copil, oricât de încăpățânat ar fi, poate fi educat atunci Da, când știe să... trecem peste. Raluca Iuga sunt. Alex. Alex, îmi pare bine să te cunosc, Alex. O iubești mult pe mama? Stai în brațe la ea? Asta e un lucru extraordinar, ce pot să spun. Și dacă o iubești așa de mult și stai în brațe la ea, de ce crezi că sunt eu aici? Poți să mă duc afară? Da, poți să pleci, hai. Mișto. Ai grijă, ai grijă. Încetul meu. Prima problemă. E foarte neascultător. Vorbește urât, jignește, nu mănâncă singur, are 8 ani și nu vrea să mănânce Nu singur. mănâncă singur? Nu. Bă, lupta nu e pregătit de armată, dar știe să înjure și să se joace GTA San Andreas, nu? Dacă știe face asta, știe și mânca. Îi dau în gură. Mănâncă la calculator, nu mănâncă la Da, masă. și eu i-aș da în gură. Încă ce i-aș da? Tu te duci cu mâncarea Stau după la calculator. El se joacă, butonează, eu îi dau cu lingurița. Și cu dumneavoastră cum se poartă? Rău. Locuiți aici, da? Da. Copiii se comportă urât. Îi place să fie cel mai tare dintre ei. Se iese în Să-i evidență. comande. Și din câte îmi spuneți, vorbește urât. Foarte urât. Cum vă jignește? Ce vă spune? Destul de Destule bravo. și urâte? Da. Și cum reacționați? Ce-i faceți? Ce-i Nu-l bat. spuneți? Îmi pare rău de el să-l bat. Și alte probleme? Deci când îmi zice el mie ceva, îl mai ating, se duce la maică sa. Alte probleme? Bine că nu era fată și zice că o mai ating. Bine, dacă eu acum o ia și mai fac da. Hai să trecem peste. Ok. Mai sunt, bădă muzica tare, pastă ore în șir la calculator. Pune muzică din aia mai de ochiat așa, de la familia și alte... Ei, dar de unde le are? Ei, după internet. Vă gândiți că o parte dintre cuvintele urâte pe care le folosește le-a învățat din muzica pe care o ascultă? Și din muzică și de la copii după stradă. Și... Bun, păi... Acum nu asculta Puia și Iuca San Andreas, juca GTA 5 și asculta Beto. Zicea acolo chestiile și înjurăturile și vine băica sa și dansa acolo și acum el. Deci prost. De asta sunt aici, să schimbăm starea aceasta de lucruri și vom începe
Chiar din acest moment, voi vă desfășurați viața normal, eu o să fiu undeva în spatele vostru să vedem exact despre ce e vorba. Asta se aranjează, vede câte sose. Iară vine tuntele și alea. Sigur? Da. Bine, hai, stai aici. Bine, Ia. nu mai țipa. Mă pus. Îmi face urât. Hai, te rog eu frumos, hai să mâncăm în bucătărie. Nu, la turul tăi. Dacă nu mănânci, gata. Dar haide că puserăm acolo și... Dacă nu mănânc. Ți-am spus. Te rog frumos. Nu. Și dacă ți-aduc aici, mănânci? Da. Sigur? Da. Bine, hai, stai aici. Bine, aduc. Dar tu câți ani ai? Și până la ce vârstă așa crezi că o să-ți dea mama să mănânci? Până să mărită. Ce să mai zic? Îți dau eu? Tu așa îl hrănești în fiecare zi? Sunt ea că ești prost. Dacă nu-i dau să mănânce așa, nu mănâncă. Deci ăsta e locul lui de masă. Da, sau se duce și mănâncă, își caută în frigider și și-a dulciuri. Da. Aici nu mai reacționăm. Noi ne vedem data viitoare. Bye, bye!